Importul de huilă nu poate fi evitat, chiar dacă ortacii din toate minele Văișiului sunt gata să lucreze și sâmbetele. Liderii de sindicat spun acum că iau huilă importată, o amestecă cu cea extrasă din vale și astfel asigură buna funcționare a complexului energetic și a societății de închideri de mine. Altă soluție nu există. Importul de cărbune este unul necesar în acest moment, având în vedere stocurile extrem de diminuate de la cele două termocentrale, Mintia și Paroșeni. Am avut o discuție ieri într-o ședință comună administrație Sindicatul Muntele, prin care am convenit ca întreaga cantitate de cărbune care provine de la exploatările miniere de pe partea viabilă să fie transportată către termocentrale atât timp cât din punct de vedere granulometric îndeplinește cerințele de calitate, iar prin amestecul cu cărbunele de import, care este de o putere calorifică superioară, să facem un cărbune de 4000 de kilocalorii pe kilogram care să fie ars în termocentrala Mintia. Minerii vor lucra și sâmbetele și în luna decembrie, când sunt mai multe zile libere. Aceștia vor intra în mină ca să dea cărbune. Totuși, liderii lor spun că vor fi și plătiți pentru asta, chiar dacă era mai bine să lucreze în vară. Cu siguranță, în măsura în care vom ajunge la o înțelegere cu administrația cu privire la plata muncii suplimentare, vom agrea și un protocol prin care să lucrăm în câteva din zilele nelucrătoare pentru a suplimenta producția de cărbune. Lucrul acesta este posibil să se întâmple, mai ales în condițiile în care complexul energetic Hunedoara, ținând cont de faptul că au stocurile de cărbune extrem de reduse, să declare o stare de forță majoră, pentru că nu ne putem permite să lăsăm parte din Valea Jiului și Deva fără energia termică și mai mult decât atât, să nu putem să avem siguranța că funcționăm și să furnizăm energie electrică în sistemul energetic național. Petrenica spune că minerii au un protocol încheiat în ce privește plata zilelor de sâmbătă, iar acestea vor fi plătite după cum urmează. Atunci când lucrezi 4 sâmbete, 2 le ai plătite în avans, cum ar veni dublu, și pentru 2 urmează să-ți iei repaus, iar dacă angajatorul nu poate să-ți acorde repaus pentru cele 2, să ți le plătească tot dublu, dar peste 60 de zile. Aproximativ 4500 de tone sunt livrate de divizia minieră a complexului energetic Hunedoara, iar minerii de la închidere extrag aproximativ 2000 de tone. Cu toate acestea, termocentralele trebuie să își asigure un stoc de huilă ca să fie sigure că pot funcționa. Astfel, minerii vor munci mai mult, iar administrația va importa huilă.